Vem sostenendo o vaso. Basta stau așa. Lasă, când vă dau tot mai departe. Bine. Măi, iarăși, măi. Ia că în picioare. Dar nu știi ce să-i facă. Că și mama. Trebuie să iei pe loc drept. Hai, puște. Stai că ți-o dă, stai că ți-o dă acum, stai așa. Stai jos aici. Vrei înapoi? Vrei cățelul?